Băton, bă. Băieți, da, băieți. Deci, fiat, îmi spune băieți, unde sunt? Băieți, băieți, ce faceți la mine? Bă, lasă-ne, bă, puțin, avem o ședință, bă. Bă, dar asta e camera mea, bă, bă, băieți. Stai, bă, găsește două alta. Bă, băieți, mă, taci, taci. Stai, două minute, stai, stai. Bun, Tony, bă. Trebuie să zicem cumva, încât fără să-l supărăm. Bă, băieți, da, bă. Să, nu știu cum. Stai. Zicem, gentil, stai, gentil. Stai, mă, închideți ușa în față. Stai, că știu eu, stai. Stop. Bă, băieți. Stop. Bă. Stop. Bă, nu mai închideți, mă, ușa la camera mea, în fața mea. Bă, nu mai închide tu, că tu o închizi. Tu o închizi. Băieți, bă, nu vă mai bateți joc de mine, deschideți-mi ușa. Hai, odată. Ziceți, ce e, ce... Ce fraie. Bun asta, bună. Bă, nu mai închideți, mă, ușa în față, băieți. Gata, am intrat, gata. Ziceți, mă, ce faceți la mine în cameră, bă, îmi stricați lucrurile pe aici, mă, îmi stricați camera. Tași puțin, bă, Tony, fii atent. Te iei după mine, o să-i spun cât să nu-l degranești. Bine. Băi, fii plictisitor, te dăm afară din grup, ne pișăm pe tine, ești tu fraier, vezi că noi am luat croazieră, tu nu vii cu noi pentru că ești tu un fraier. Poftim. Avem doar două bilete și din cauza că tu ești cel mai fraier om de pe planetă și cel mai plictisitor, nu vii cu noi. Și te dăm afară. Bă, bă, de unde mă dați, mă, afară, mă, sunteți nebuni? Din grup. Bă, ce faci? Din grupul nostru. Nu mai treci în casa asta, nu mai treci cu noi, nu mai ești în grupul nostru. S-a votat, bă, în caz că nu știi, pe chiar comunitatea ta s-a votat să fii dat afară. Hai, bă, pe bune, bă, ziceți-mă că e o glumă, mă, ziceți-mă. Bă, bă, te joci Sims la 23 de ani, ești dement. Îl ai pe Ruben, ursuletul tău, și încă doar cu el. Știi ce cred eu despre Ruben? Mor, Ruben! Nu, bă, ce faci? Bă, mi l-a aruncat pe Ruben pe geam! Da. Bă, dar nu pot să dorm fără Ruben. Bă, voi sunteți nemernici. Bă, bă, oamenilor, bă, bă, nu vă mai fac. De asta, bă, bă. Da? Da, bă. Și un mouse. Bă, și... nu mai aruncați, mă, lucrurile pe... Bă, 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 ușor. Ești foarte boring, bă, ești boring. Bă, voi v-ați, trezit, voi v-ați apucat azi dimineață să vă bate joc de mine sau cum? Care-i faza? Că nu înțeleg. Ne-am apucat de-aseară, dar nu ți-ai dat tu seama. S-a votat, ești un fraier, ești un plictisitor, te dăm afară din grupul nostru. Da. Noi aici o să mergem pe croazieră, de-aia de bogați, de fete, de ființe, de toate, de băieți. Fetițe în bikini. Exact, și tu nu o să vii pentru că ești un fraier și am luat doar două bilete. Și e cât de terminat, stai două secunde. Vino chiar să citești tu. I went outside. I went outside once and the graphics are not that good, da? E posterul meu preferat, de ce-ți bați joc de mine? Bă, nu știu ce scrie aici, dar un lucru e clar. Ești o cârțiță handicapată, ești baricadată în casa asta aici, aici ai modul tău de arte cârțițe și nu ești afară, bă, deloc. Tu ai observat că vecinul nostru de acolo a vrut să ne aducă flori și trebuia să te dăm să te joci cu flori cu el, bă? Dar n-ai făcut-o. N-ai făcut-o. Așa că ești o cârțiță terminată care stă în casă. Bun, acum că ai înțeles, te rog să mă scuzi, doar că o să-ți fac o poză cu minte la ce te joci. Clic! Gata. Acum o să o postez peste tot, că ești un terminat la 23 de ani și încă te joci Sims și nu am o problemă cu când te joci Sims, ești mecher. Doar că ai un caracter care se pișe pe el de 20 de minute și nu-l duci la toaletă. Așa că ești un fraier. Și știi ce? O să-ți închiși ușa în față. Stai, bă! Stai! Și ca să oftic și mai tare o deschid stai din nou. Stai să vin și eu, cum adică? Și stai, ca să oftic mai tare, deschid ușa, a venit și Tony, să o închid acum în față. Arrivederci! La revedere, fraiere! O stai avionul care o să ne ducă unde ne trebuie. Bun, acum aș face o intrare de slow motion pentru pilot. Tâng! Tâng! Bun, Tony, da. Abia aștept pe croazieră, Tony, o să avem o vacanță, Tony. Și n-o să fie prostul și handicapatul și cârtița aia de booster, bă. Da, bă. Acum că am scăpat de el, putem în sfârșit să notăm cu delfinii și să facem tot ce vrem noi. Exact, bă, o să fim doar noi doi, copii interesanți. Asta este. Bun, hai să vedem cum urcăm. Văd că avem aici așa o scăriță, două secunde. Eu stau pe ultimul loc, că acolo e de șmecher. Salut, băieți! Salut! Ce mai faceți, vă, băieți? Cum mai sunteți? Ce cauți aici? N-am pilot. Eu zic să pleci. Ce cauți aici? Bă, zic să luăm alt avion. Luăm alt avion. Stați-mă așa, nu ziceați că mergeți în croazieră, ha? Nu cu tine.
No. Bă, sunt pilotul vostru, frate, astăzi e timpul să vă demonstrez că nu sunt plictisitor, da? E timpul să vă arăt. Frumos să ne dai jos și mergem cu alt avion, da, e un avion mai încolo, mergem cu el. Da, da. Bă, nu, stați aici, băieți, că vă arăt eu, mă, stați liniștiți. O să vă arăt că nu mai sunt plictisitor, da? Nu aveți voie să mă dați afară din grup. Ei, ce faci cu maneta mea? Dă-te de aici. Bun, haideți băieți că ne pregătim să zburăm. Stați așa. Tony, puneți masca, Tony. Eu masca acolo de respirat oxigen. Stați-mă băieți că o să fie în regulă situația. Două secunde să văd cum facem să zburăm. Bun, deci ideea e că mi-au spus oamenii de aici că ar fi un manual ceva, dar n-am citit, bă. O să-i dăm drumul direct, ok? Stai, ce chestie? Trebuie să lăsăm ceva bă, jos? Trebuie să lăsa așa, bă, așa. Da, uite, se lasă singură. Nu-i nimic acum decolăm, stați liniștiți. În sus, stați liniștiți că bă, cădem de pe asta. Nu cădem, mă, gata că am decolat. Eu, ah, ok, bă, nu, bă, nu e ok. Nu e ok. Stai, pământul e în sus. Gata, am băgat. Ce? Unde să fie în sus, mă? Uite-l! Murim! Bă, stați, mă, niște, puneți-vă centurile, că e în regulă, e regulă. Murim! Pe croziera am venit. Da-na-na-na-na-na-na-na. De fetițe ne-am pregătit. Da-na-na-na-na-na-na-na-na. Aici sunt multe plăci de surf. Da-na-na-na-na-na-na-na. Și colidează cu un smurf. Da-na-na-na-na-na-na-na. Am ajuns pe croazieră. Da-na-na-na-na-na-na-na. Și asta e o era modernă. Da-na-na-na-na-na-na-na. Dar bine că l-ai stricat tu totul, băi, cârtiță de pământ ce ești. Da, bă, chelule. Dacă nu erai tu, bă, uite, exact așa eram, așa eram. Bă, eram extrem de fericit dacă nu erai tu, dar pentru că ești tu, știi ce o să fac? Da, vină în cap. Mă duc să mă arunc la rechini. Poftă bună, rechinilor. Ne mai vedem. Vezi ce ai făcut? Bă, dar nu-i vina mea, bă, voi îmi doream și eu să vin în croazieră cu voi, bă, dar mereu, bă, ați venit, m-a trezit dimineața, m-ați exclus din grup, ați zis că mă dați afară. Voi v-ați gândit cum am simțit? V-ați gândit cum mi s-a simțit inimioara mea din bă, mine? Tu te-ai gândit că nu ne-a păsat când te-ai simțit? Poftim? Nu ne pasă. Dragoș, e leșinat acum din cauza ta, vezi ce ai făcut? Da-na-na-o. Da-na-na-na-na-na-na. Tony, urcă. Mamă asta, da. Bă, ce căutați, mă, cu mașina pe vapor, mă? Voi sunteți nebuni, bă. Bă, pleacă, bă, de aici, mă. Bă, poate să se întâmple chestii nașpa, mă, dacă umblați așa. Bă, mai aveți și porțile deschise. Da. Suntem la croazieră. Mașina asta merge pe apă. Bă, Tony, bă, nu mai bea, mă, atâta, mă, că te... Bă, nu-i bă, bine, mă, să te faceți, bă. Bă, lasă-mă să mă distrez. Bă, nu-i bine, mă, să... Distracție! Bă, Tony, bă, oprește-te că poate vine poliția, mă, și vă prinde cu tot ce ați făcut aici pe vas, bă. Bă, ce să ne prindă? Uite, a venit poliția, Tony, ți-am zis, mă, că mereu mă băgați în belele, bă, eu v-am spus, mă. Aoleo, domnul Stale, nu-i domnul! Toată lumea stacă, vă rog frumos, agent urechelniță, la dispoziția dumneavoastră. O să te împuși și pe tine și pe tine în caz că zici ceva rău. Bună ziua, domnule, sunteți Pavel Marian? Da. Bun, am auzit că ați raportat un caz de plictiseară excesivă. Vă rog frumos, da, să-mi arătați fata. Lasă-te cu mine! Mâinile sus la spate în secunda asta. Bă, cum adică, mă, dar stați așa, domnule polițist, dumneavoastră, ați văzut ce a făcut domnul, ce a făcut băieții ăștia pe aici? La spate, că vă... Domnule polițist, stați așa, dar nu e regulă, mă, ce se întâmplă? Erau să se arunce cu mașina în apă. Nu, să spui asta judecătorului, hai la mașină. Așa, urcă mașina mea. Doamne, poliție, se face o nedreptate aici. Nu, domnule, nu se face. Tu ești tot de nedreptate, bă, pleacă, hai, plictisitorule. Doamne, poliție, dar unde mă duceți? Doamne, poliție, serios acum. Domnule, îmi pare rău, dar sunteți băgat la închisoare pentru plictiseală. Deci eu o să scriu aici. Bă, ce faceți, mă, aici, mă? Cum să mă băgați, mă, în închisoare pentru plictiseală? Bă, oamenilor, așa mă, meriți, bă. Scoateți-mă, mă, de aici, mă. Bă, pe așa bune, mă. Meriți.
Omul ăsta nici măcar nu știe să scrie asta. Pum pare că nici măcar... Bă, omul ăsta nici măcar nu e un polițist adevărat, mă, Tony, mă. Zi-mă despre ce e vorba, bă. Voi vă bate joc de mine. A intrat în, la închisoare pentru PNICTISIRIBAEOTKVASJ. Bă. Scoate-mă, mă, de aici, mă. Tu nu vezi că ăsta nici măcar nu e un cuvânt. A scris tot alfabetul, a scris toate literele pe care le cunoaște. Dați-mi drumul! Dați-mi drumul din închisoare! Ești plictisitor, stai la închisoare! Dă-mi drumul, Tony, că dacă nu vin după tine și te bat, o să te prind. Cum? Cum vii după mine dacă ești la închisoare? Deci l-a prins, nu? Da, l-a prins, bă, și l-a băgat și la închisoare. Ce fraier, nu? Stai, apoi de ce să-i facem cât timp la închisoare? Hai să-i deși să ne activități plictisești, uite, fii atent. Bă, dați-mi mă desenez eu carte. Bă, ce faceți, mă? Asta ești tu, ăsta ești tu. Bă, nu desenez. Ești după gratii, fiate, stai să-ți desenez gratii. Bă, nu mă, bă, scoateți-mă, bă, de aici. Ești după gratii, te-am desenat după gratii. Te-am desenat după gratii. Bă, ziceți-mi ce trebuie să fac ca să ies de aici, vă rog frumos. Promit că nu mai sunt plictisitor. Haideți, vă rog frumos, scoateți-mă de aici. Bă, ca să scap de aici trebuie să treci printr-un întreg proces de neplictiseală, tu înțelegi asta? Avem o serie de probe, nu, Dragoș? Prima este, stai două secunde, imediat îți aduc. Ce preferi? Asta sau Heineken? Păi, eu nu beau bere, mă, ia-mă asta din fața mea. Gata, minus două puncte, îmi pare rău, minus două puncte. N-ai început cu dreptul astăzi. Haideți, vă rog eu frumos, mă, scoateți-mă de aici, promit că fac tot ce trebuie. Îl ducem la ring? Îl ducem la ring. Și dacă câștigi acolo lupta, o să primești două puncte și n-o să mai fi pe minus, o să ai zero puncte. Și acum, ești gata? Da. Ești gata? Da, sunt gata. Te mai întreb o dată, ești gata? Da, mă, sunt gata, du-mă pe cineva odată. Campionii campionilor, teama societății, distrugătorul de vise. Twinkles. Marinica, Motano. Hai, Marinica, urcă, rupe-l. Ia bună, o să mă mângâi pe butică? Nu, Marinica, trebuie să-l bați, trebuie să-l umpli. Miau, o să mă mângâi pe butică. Bă, ce cu bătaia asta de joc, mă? Zi-mă și tu, bă, pe bune. Bă, o pisică. Trebuie să o bați, dacă nu o să te bată ea. Pisică, mă? Cum să bat, mă, o pisică, mă, că n-am voie să dau un animale? Bă, o să te distrugă. O să mă mângâi pe cap și pe butică? Nu te mângâi, mă, nicăieri, pleacă de aici. Dă-te. Dă-te, cât? Carate, modon. Nu mai dai la genunchi, nu mai dai la genunchi, bă! Nu dai la genunchi, că mă doare! O să-ți rotuzez crotula! Da, mă, la genunchi, bă! Bă, lasă-l în pace! Bă, Tony, scoate-l, mă, de aici, mă! Trebuie să-l bați! Ce să bat, mă, la... Bă, uite-te la monstru ăsta, cum arată! Pumnă în tine! Pumnă în fund! Pumnă în genunchi! Pumnă în cap! În cap, în cap! Tony, ajută-mă! Bate-l! Trebuie să-l bați! Așa trebuie! Săritura morții! Marinica, mai încet, Marinica, lasă-l să trăiască! Pum în jos! Pum de față! Marinica? Nu mai da! Nu-l pot opri! Nu mai da! Pum în jos! Marinica! Liniștește-te! Hai să te mângâi! Acum o să mă mângâi pe butică? Te mângâi eu, Marinica, hai! Oh, da. Ce vrei să fac acum? O să mă mângâi și tu pe butică? Nu te mângâi nicăieri, câți de aici că... Scuip sânge. Turiste, mă, atacați de pirați! Da. Bă, nici măcar să mă odihnesc, nu mă lăsați în pace, bă. Bă, ești ultimul fraier, ai fost bătut de Marinică. Sufăr aici la mine în cortul meu de spital și veniți peste mine până și aici, bă, m-ați lăsat să mă moare o pisică, bă. Bă, nu pasă! Voi vedeți acolo că vine barca de pirați după mine. Da, bă, e o barcă. Pregătiți tunurile! Bă, plecați, mă, de la mine din salon, bă, lăsați-mă în pace, mi-a zis doamna doctor că trebuie să stau o săptămână la pat. Bă! Tu n-ai fi trebuit să stai o săptămână la pat dacă ne ascultai din prima și ne lăsai să te dăm afară. Exact. Bă,
Că dacă nu erai plictisitor, bătei pisicaia de rupei. Bă, dar nu, bă, nu înțeleg de ce trebuie să vă luați de mine că-s plictisitor în primul rând, bă, da? Fiecare face ce vrea. Deci eu v-am dat eu pe vreunul afară, am votat eu să vă dau pe vreunul afară. Păi tu nici n-ai drepturi, bă. Mai ai o singură șansă ca să scade plictisitor. Bă, m-a săturat. O singură șansă! O singură șansă! Am trecut de la prima probă direct la ultima pentru că văd că mai departe nu mai poți. Vine după mine. Iei skateboard-ul și te dai rampă și faci un flip, înțeles? Bun, hai că e ușor. Asta e ușor? Bă, n-am pus mâna pe skateboard în viața mea. Hai, vreau să fac o demonstrație. Tam! Tananau! Tananau! Tanananananan! Tam! Și uite, de aici faci mare flip, fii atent. Bă, pe bune, mă, bă, lăsați-mă, mă, îmi pace, mă, că mi-e bă, pune-mă mâna pe skateboard-ul ăla, mă, și fă un flip. Exact. Bă, oamenilor, bă, mi-e frică, mă, dacă pățesc ceva rău. Bă, trebuie să-ți fie frică doar de bau-bau. Bine, exact. Bine, mă pun. Dar pune sub tine. Dar nu știu cum să-l pun sub mine, bă, nu merge. Bine, și ce, dă-te cum, dă-te oricum, poate faci. Stai, acum, gata că-l pun. Mă dau acum? Hai. Du-te. Doamne, ajută-mă. Gata. O să pice pe lângă. Poftim? Nimic! Toni, hai că facem pare prostă de lângă. Gata! Gata, mă dau! Da, știu. Aaaaaa! Ce-am zis eu? Ha, fii doar.